liste de URSS de la România în iunie 1940. Pe listele celor supuși deportărilor staliniste au fost incluși intelectualii, învățătorii, angajații administrației românești de până în 1940, preoțimea, dar și țăranii înstăriți. Cei care au supraviețuit acestui calvar au putut reveni acasă doar după moartea lui Stalin în 1953. În Republica Moldova nu există o statistică oficială a celor decedați în urma deportărilor, dar nicio evaluare a averilor lăsate în urmă. Când ne-au ridicat, casa nu era a noastră, dar era a moștenilor. Nu era trecută după noi. Și nu am putut să o scoate. Nu ne-a dat-o. Și într-un sarai avem așa cu ușa la de nopți. Și de unul, dar în casă și de doi încă. El lucra doctoreasă, dar el lucra la Răzpolcon. Era năcearnic, un rus tot. Dar eu veni și mai înainte să-mi mânească o comotă și soacră mea nu vreau să-mi dea drumul. Dar el și sorul nu cu dujete. Și când ne-au ridicat, apoi a venit și e și un soldat și doi oameni din sat. Și aici nu-i loc, la Sibiria. Ei nu ne mai... Și apoi ei au fugit și eu am rămas și m-au luat pe mine. Și au venit și m-au încărcat și m-am dus. O prins-o pe soacră mea pe deal, dar pe dânsul nu eu mai putut capăta. Nici ei nu ieși, dar pe unde am părea rău. De-am avea un lucra. În colhoz nu-i prin ea. Moșteneam soțul în Ucraina, dar eu îl punea scare poșta, scare gazetă la poștă. Dar eu nu vreau și de-am lucrat la lume cu ziua. Dar deci vine iarna, n-avea un sașua. Și s-a făcut el socoteală, s-a spus la Ani că el vrea să vie la noi. De-am noi de prințesă, acolo țineam și porci, și păsări. Scoteam gâște răță și le însamnam. Dacă nu era un sat mictel. Nu era poșta aceea înainte. Și atunci le făceam semne și le țineam o 2-3 săptămâni până ne spărțuiem. Le dam pe iaz și ele se duce pe nici. Acum toamna când începe iazul, a înghețat de aceea acasă. Ca cum e că au dus aici oile, așa noi. Și ne le legem, este Samele, este Samele. Dacă ceva ne uitam la semne, pe asta nu e eu, e tău, eu. Și apoi după octombrie ne ajutam și tăiem, tot. Și am făcut o iaștică așa mare, le curățăm, le părlem, și ne tăiem porții și ne însoram și înghețat și ne așpeală de până după Paște. De-mi era ghidnic trei, de mâncare era, dar copiii până la 4 clase. Deci era lăsat mintel, erau 10 copii. O 2 într-o clasă, o 2 în altă clasă, era o singură învățătoare. După ce lecții cu dus. Și apoi duceam 8 kilometri. Duce cu sane, iar ne rânduiem. Noi de atâta n-am dat-o pe mica. Zic, o mai și de aici și nu știi. Eu ce nu muri Stalin, nu am avut să venim. I-am ne dat material să ne facem casă, degeaba ne dădeam, când dimneam că casele era acolo. Și dacă a murit Stalin, dar un doctor bătrân era el, 4 kilometri, avea 4 sate în prejur. Când am născut-o eu pe Nadia, am născut-o acasă. Când bolnița era 20 de kilometri. Și era iarnă, unde se pornește? Am chemat o babă. Dimineața m-am sculat că aveam plămădine și am copt pâine.
E dormie de am dacă trudit și ne-am frământat și le-am copt un cuptor de pâine, le-am făcut mâncare și tot am adus fier și alușeala și înregistra el bine o dată în săptămână, vine și controla copiii care erau de-am născut acolo. Și el mi-a spus, zice, azi vă duceți înapoi la Rodin. Și eu mai fost pe aici, și japonez, a fost în Mongolia, făcut Bărășiu și când mi-a venit timpul, îmi luați în plin. Și nu, de-am s-au mai făcut niște case, s-au mai schimbat rușii, eu îi punea de-am în nou, dar nu, da, e vechi. De ani și veche la le-am face, nu-i nouă. Și porții ținem cu noi, era potval. Și am luat 2 purcei și era gel, e osiții afară. Frig, am mai păcat. Dar în zămni cu cealaltă n-avem nimic. Că zămnice din casă era. Și niște borți făcuți și capac. Le-am dat drum acolo și le rănem dimineața și seara. Apoi ne-am scos noi te scoate de-am primăvară când s-a mai încălzit. Le-a făcut moșneagul o budcă acolo și da paie și îi sudem paiele cele. Greu a fost deodată, vreo 2 ani, până a fost greu de partea mâncării, nu ajunge pâine. Dar era, aveau câte 2 vaci și aveam o societate, era cum se coiește alături. Și apoi eu mă cem și îi mulgem că era zootehnică, din Ucraina, cădeți. Ce Vera, e de pe 2 carovă. Mă cem și mulgem și apoi cerbem și el lapte și îl puneam și el nu punea la prins. Noi moldoveni de-am început a pune la prins, prindem și făceam chișleac, făceam prăjituri, torte. Ei, sâniera ca de o comedie. Ce vrei să fac? Și am trăit. Cum am fost, greu. Vedeam că ne-a dat drum de ne găsim și noi de casă, ne făceam o casă. Dacă ne-a dat drumul, și nu ne mai ducem nici în niciun ospiță, nici cu tătul și gata. Mi-am făcut documente și am dat cartela. Președintele Șala nu prea ne-a dat drumul, zice, duceți-vă la Moldova și vedeți și am nu-i Moldova cei care au fost. Că dacă n-am trăit, ne părea rău. Aici era colhoz și era colhoz sărac. Trebuie de mâncare, trebuie de foc, n-aveai cu ce face, dar acolo de foc aveam lemne până vârful capului, făceam focul cât timp. Și am umblat noi o lună de zile până când la raion și înapoi documente și dar bani de drum nu ne-au dat. Încolo ne-au dus gratis, dar aici nu ne-au dat. Am plătit și ne-am dus la voczal acolo unde era și vine din acolo, vine plin trenurile și nu aveam loc. Am șos 3 zile am șos în stanței, în Calidor. Și apoi venit una și Nadia era mică, era de 1 an și 7 luni numai. Deci nu știu cum, eu mă gândesc că n-am să ajung cu dânsa acasă. Pâine și în stolul așa și era acolo niște supă de mânca săraca de nevoie. Nici n-aveam cu ce hrăni, mi-am mâneara și eu după dânsul. Ții, tu trebuie Moldova, trebuie să deci până la primăvară și mai crește și e. Dar am zis ca să o prăpădim pe drum. Luam ceai și îi muiem și îi dam și mânca și avea să facă. Și o scăpat săraca, am adus-o în Moldova. Și când a venit trenul dincolo, ne-a suit pe Prohod, am venit până la Moscova, 300 mers. N-am avut loc. De-am Anica cu Vasile era mai mărșor și îi mai lua din oameni să dai și îi culca pe paturi. Dar noi am șos așa de scaune. Când am ajuns în Jmerinca, am dat telegram acasă, că am ajuns, era întuneric. Mi-am pornit, nu era șef de omă, dar mă aștepta mingea până acasă, tot ne-a nins, tot s-o omăt. Noi tot în nedejde, dacă ne-a dat casa, adică.
spus că mi-a dat drumul, dar fără întoarcerea averii. Să nu mi întoarcă nici. Și a fost. De tot președintele cealaltă zice, nu văd ce, nu văd ce. Și aici se susede, ne sfătuiți să ne ducem înapoi. Și apoi a început părinții a plânge, noi de Eva am adus, dar voi vă duceți. Și așa să dăm și de un an de zile până ne-am construit, când am făcut chirpicii și așa, care și clăbeștii. Ne-a mai dat neamul legiutori, așa pâine, dar așa trebuie. Și când am venit anul cealaltă în noua norme, am primit 50 de rubli la jumătate de an și 50 la sfârșitul anului. Aici bani am primit. Și vreo 20 de kg de zahar și 100 de kg de grâu, mă tins, nu știu cum, și mai mult nic. Și la anul, la octombrie, ne-am mutat în casă cu lută așa uns. Și noaptea am trăit cea mai de dormi pierne, oghealul. Și am luat băieță și când au venit ei din casă în sarai, nu era nimeni. Au venit plângând, și v-ați pornit, vă aduce ceva și stau. Suntem la locul nostru. Și e ca așa ne-am grămădit. Dacă eram acasă, veneam de unde veneam, mai făceam câte ceva. Și noaptea și casa chiar era descoperită, numai lemnul pus. Nu era nic pe dânsa, nu aveam cu ce acoperi. Și apoi moș mi-a dat niște stuhi. Și am pus pe 2 rânduri, ca să nu ploaie pereți scurgă, să nu. Și pe urmă am făcut oale. Eu am fost cu oale ca căsoaie. Am avut 10 ani în urmă, am acoperit-o noi, i-am cu șofer. Dar era bună și oale. Hei, Doamne, greu ne-am înrecheavat. Și așa am mântuit noi toată povestea noastră.